Bună ziua! Astăzi pregătim prăjitura Doboș, varianta simplificată și avem nevoie de 6 albușuri, 6 gălbenușuri, 6 linguri de zahăr, 6 linguri de făină și 40 de grame de unt topit și răcit, aproximativ 2 linguri de unt. Peste albușuri am pus un praf de sare și batem bine albușurile. Din acest aluat vom face 2 foi pe care le vom împărți în 3. Vom coace 2 foi în tava mare de aragaz. Primul pas este să batem albușurile spumă până putem întoarce castronul fără să curgă. Între timp punem și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade. Am bătut albușul cu sarea până s-a făcut spumă aproape de tot. Acum punem și zahărul puțin câte puțin. Eu voi pune și un zahăr vanilat. Dacă aveți altă vanilie, esență, orice, este bună. Și punem și zahărul puțin câte puțin până se incorporează tot. Am bătut bine albușul, așa trebuie să fie, să nu curgă. Acum începem și punem câte un gălbenuș. Renunțăm la mixer și punem făina, amestecând cu telul. Făina o dăm prin sită. Punem puțin câte puțin și amestecăm cu mișcări largi de jos în sus, să nu pierdem aerul din ouă. Am pregătit 2 tăvi de aragaz. Tava este mare, de 39 de cm pe 30 și începem și împărțim aluatul în 2. Vom face 2 foi și punem câte o lingură în fiecare tavă ca să împărțim egal. Întindem uniform acest aluat în fiecare tavă. La copt, la fel facem și cu cea de-a doua. Așa arată foaia coaptă, o lăsăm să se răcească, o coacem și pe cealaltă și pregătim crema. Pentru cremă avem nevoie de 3 ouă întregi cu un praf de sare, 2 linguri de cacao, 2 linguri de zahăr pudră, 250 de grame de unt, 150 de grame de ciocolată cu 2 linguri de unt, 200 de grame de zahăr și 2 plicuri de zahăr vanilat. Batem ouăle cu zahărul și le punem pe baie de aburi. Pentru cine nu preferă oul crud în prăjituri, le facem așa pe baie de aburi până se topește bine zahărul și când punem degetul în această compoziție să ardă. Să nu putem ține degetul. În acest mod pregătim cu ouăle, să nu fie ou crud în prăjituri. Rețeta de bază este cu ou crud. Dar pentru cine nu preferă oul crud, facem așa. Punem pe foc și amestecăm până se topește bine zahărul și se și albește compoziția și după aceea o batem cu mixerul. Așa arată oul cu zahărul. S-a înfierbântat bine, s-a topit și zahărul, l-am amestecat în continuu pe baia de aburi și focul ținem micuț, nu prea mare, să nu ne opărim. Acum punem pe baia de aburi ciocolata cu untul și îl lăsăm să se topească și această compoziție o batem bine cu mixerul. Așa trebuie să arate crema de gălbenuș. Am bătut-o bine cu mixerul până s-a făcut spumoasă și albă. O dăm deoparte și ne ocupăm de crema de ciocolată. Am topit și ciocolata împreună cu untul. Amestecăm bine să se omogenizeze bine. O lăsăm să se răcească și apoi o punem peste crema de ouă. Să se răcească la temperatura camerei, să nu mai ardă când punem degetul în ea. După ce s-au copt foile, scoatem așa și hârtia, cât sunt încă călduțe, să nu se
lipească prea mult. Și le dăm deoparte. Pasul 3 de la prepararea cremei este să batem untul cu 2 linguri de cacao și cu 2 linguri de zahăr pudră. Untul să fie moale și îl batem spumă. Trebuie să avem un unt bun cu 80% grăsime și îl batem spumă. Și apoi punem cacao și zahărul pudră. Amestecăm întâi cu lingura să nu zboare cacao și zahărul pudră pe aici. Batem bine această cremă. Apoi peste crema de ouă punem și crema de ciocolată, după ce s-a temperat, nu mai este fierbinte. Și o amestecăm. Acum unim cele două creme. Punem cremă de unt, puțin câte puțin. Crema de doboș este gata. Dacă vă place romul, puneți și rom. Este foarte bună această cremă, este un pic de migăleală. Avem 3 pași de respectat neapărat, dacă nu vrem ou crud. Acum foile s-au răcit, o să umplem doboșul. Împărțim foaia în 3. Și acum punem crema. Cam 2 linguri mari de cremă. Păstrăm puțină cremă și pentru final. Și așa până terminăm de umplut. Ultima foaie o lăsăm neunsă, o vom face cu zahăr ars. Am ajuns la ultima foaie, așa o lăsăm. O băgăm la frigider. Am mai păstrat foarte, foarte puțină cremă, cam o lingură. Iar această foaie o vom face cu zahăr ars. Întâi dăm la rece, să se răcească tortul, cam 2 ore. Pentru ultimul pas din această rețetă avem nevoie de 100 de grame de zahăr pe care îl punem să se topească și după ce se topește și obținem culoarea mierii, punem și 30 de grame de unt, o bucățică mică de unt și apoi o turnăm peste foaie. Acum punem să se topească. Așa las zahărul, după ce s-a ars îi punem și puțin unt, să întindem mai ușor. Lăsăm să se topească și apoi întindem pe foaie. Ținem și puțin unt lângă, că avem nevoie când lucrăm. Întindem repede, întindem bine și apoi luăm cuțitul și îl dăm prin unt, așa, cu partea netăioasă și formăm feliile, trasăm feliile. Voi face 8 felii. Tăiem din nou, tot așa cu partea fără tăiș, mai dăm prin unt până separăm bucățile. Zahărul se întărește repede, trebuie să lucrăm repede. Acum la fel dăm prin unt și tăiem până jos. Cam așa, le lăsăm să se răcească. Am îndreptat puțin prăjitura. Acum ornăm. Eu am niște bobițe de ciocolată, ornăm cum putem, cum dorim. Din crema rămasă la frigider o să fac niște biluțe, niște aveline, să sprijin aceste
bucăți cu zahăr ars. Cam așa. Așa este doboșul simplificat. Se face mult mai ușor decât rețeta de bază, fără ouă crude. Este foarte, foarte gustos. Au trecut câteva ore, să vedem cum arată prăjitura și în interior. Așa este prăjitura doboș. Trebuie lăsată puțin înainte de servire, o lăsăm puțin la temperatura camerei să se mai moaie crema. Este excelentă, fără ouă crude, fără migăleală la foi. Foile făcute așa se fac mult mai ușor decât rețeta standard. O cremă incredibil de bună și de fină. Încercați această rețetă, pentru cine nu știe prăjitura doboș. Este minunată. Poftă bună!